cererea de finanțare, principii orizontale, schimbări demografice. În asigurarea resurselor necesare realizării dezvoltării sociocomunitare, un rol foarte important îl au și finanțările atrase, mai ales fondurile nerambursabile. Pentru accesarea fondurilor nerambursabile trebuie elaborat și depus un proiect, iar în funcție de specificul finanțării disponibile și de obiectivele acesteia, proiectele includ o serie de documente și documentații, printre care se numără și cererea de finanțare. Aceasta reprezintă elementul descriptiv al oricărui proiect. Aceasta include mai multe secțiuni, de exemplu, ca element central, obiectivele, activitățile, rezultatele și indicatorii proiectului, dar putem vorbi și despre bugetul proiectului, contextul proiectului, grupul țintă, sustenabilitate și așa mai departe. În cele ce urmează ne vom concentra atenția asupra secțiunii denumite principii orizontale, subsecțiunile egalitatea de șanse, respectiv schimbări demografice. La nivelul Comisiei Europene au fost stabilite o serie de politici care vizează temele transversale sau principiile orizontale care stau la baza activității și legislației în Uniunea Europeană, dar și la baza alocării și cheltuirii fondurilor nerambursabile alocate la nivelul Uniunii Europene și la nivelul fiecărui stat membru. Principiile orizontale au fost încadrate în două componente principale, respectiv egalitate de șanse și dezvoltare durabilă. Fiecare dintre ele fiind defalcate în diverse subcomponente. În ceea ce privește egalitatea de șanse, aceasta este formată din următoarele subteme: egalitate de gen, nediscriminare, accesibilitatea persoanei cu dizabilități și schimbări demografice. În ceea ce privește conceptul de schimbări demografice, acesta descrie structura de vârstă a unei populații care se adaptează permanent la schimbări în condițiile sau mediul de viață. În consecință, modificările în compoziția structurii de vârstă reprezintă rezultatul schimbărilor sociale. Vom reda în cele ce urmează un model de solicitare privind modul de completare a acestei secțiuni. Modelul este corelat între ghidurile solicitantului și platforma online MySmith 2014+, platforma care este folosită în prezent pentru depunerea, contractarea și realizarea unor demersuri din etapa de implementare a proiectelor finanțate prin anumite programe operaționale aferente exercițiului financiar 2014-2020. Cum am spus, cerințele sunt corelate la nivelul prevederilor ghidurilor solicitantului, dar se recomandă analizarea acestora în paralel cu cerințele de platformă, fiindcă uneori în platformă pot exista detalieri sau solicitări suplimentare. Pentru schimbări demografice, platforma MySmith include o subsecțiune specifică care poate fi completată după caz în funcție de specificul apelului de proiect. Pentru programul operațional Capital Uman POC 2014-2020, apelul Program Pilot de stimulare a participării la educația copiilor cu părinți plecați la muncă în străinătate, cerințele de completare ale secțiunii schimbări demografice au fost următoare. Conceptul de schimbări demografice descrie structura de vârstă a unei populații care se adaptează permanent la schimbări în condițiile sau mediul de viață. În consecință, modificările în compoziția structurii de vârstă reprezintă rezultatul schimbărilor sociale. Uniunea Europeană se confruntă cu schimbări demografice majore reprezentate de îmbătrânirea populației, rate scăzute ale natalității, structuri familiale modificate, migrații. Schimbările demografice impun o serie de măsuri proactive, cum ar fi îmbunătățirea condițiilor de muncă și a posibilităților de angajare a persoanelor în vârstă, sprijinirea oportunităților de formare în vederea creșterii nivelului de ocupare a forței de muncă, de reconversie profesională și de incluziune socială a femeilor, a tinerilor și a persoanelor în vârstă, sau furnizarea de servicii sociale de interes general care să ajute familiile și copiii să ofere facilități și îngrijire persoanelor în vârstă. Am încheiat citatul din ghidul solicitantului respectiv. După cum se poate observa, din păcate, nu există o cerință clară de completare, fiind definit conceptul de schimbări demografice și fiind propuse doar câteva măsuri proactive, orientative, derivate din expunerea problematicii schimbărilor democratice la nivelul UE. Raportat la modul de completare a secțiunii, vom contextualiza sugestia de formulare și completare a acesteia folosindu-ne de proiectul ProAcces, în cadrul căruia se realizează prezentul demers, proiect care a fost aprobat în cadrul apelului amintit anterior, apel care prevedea sau avea ca scop principal stimularea participării la educația copiilor ai căror părinți sunt plecați în străinătate și prevenirea fenomenului de părăsire timpurie a școlii, printr-o serie de activități constând, printre altele, în servicii de suport educațional, servicii psihosociale de sprijin, servicii de educație parentală și de consiliere socială sau dezvoltarea de parteneriate între factorii interesați la nivel local, respectiv școli, autorități locale, instituții locale, ONG-uri, mediul de afaceri și, nu în ultimul rând, comunitatea. Raportat la obiectivele apelului de proiecte, dar și la obiectivele
și activitățile propuse în cadrul proiectului ProAcces. În contextul dat de la momentul depunerii acestuia, iunie 2020, subsecțiunea schimbări demografice a fost completată după cum urmează. Citez. Și în educație, ca în orice domeniu de activitate, apar schimbări demografice. Acestea sunt determinate de pensionarea personalului din învățământ, ca și surse de educație, de asigurarea accesului la educație pentru toți, dar și de migrația beneficiarilor direcției educației. Prin abordarea orientată spre tehnologia informației și comunicațiilor, respectiv realizarea activităților și online, proiectul este pe deplin adaptat tendinței globale de integrare masivă a tehnologiei informației și comunicațiilor în educație, dar și la contextul actual generat de pandemie cu care ne confruntăm. Dobândirea de competențe informatice, într-o abordare adaptată pe categorie de vârstă și nivel de dezvoltare, corelată cu furnizarea echipamentelor IT necesare, permite tuturor membrilor grupului țintă să participe pe deplin la educație, să genereze avantaje atât copiilor sau elevilor, cât și societății în general. Am încheiat citatul. Se poate observa că au fost cumva respectate nu neapărat cerințele, ci acțiunile orientative pentru completarea subsecțiunii. Respectiv, textul elaborat a abordat schimbările democratice din perspectiva specificului sectorului de activitate vizat de proiect, și anume educație, cu accent pe grupul țintă al proiectului, respectiv copiii cu unul sau ambii părinți plecați în străinătate. În concluzie, pentru a putea elabora o cerere de finanțare coerentă, este necesar să avem, pe de o parte, imaginea de ansamblu asupra proiectului, care este derivată de obicei din analiza de nevoie, astfel încât să ne permită cuantificarea tuturor datelor și informațiilor necesare. Aici putem vorbi despre nevoi sau probleme identificate, context, soluții orientative și soluții finale, modul lor de transpunere în practică, resursele necesare aplicării acestor soluții, ținte asumate și așa mai departe, toate aceste date și informații fiind necesare conceperii și redactării tuturor secțiunilor proiectului. Dar, pe de altă parte, trebuie să cunoaștem prevederile legale aferente diverselor componente ale proiectului, în cazul de față, prevederile și normele legale în materie de egalitate de șanse, cu accent pe schimbările demografice.